Pinocchio, scoateți degetul din nas. Geppetto era tâmplar. El nu avea familie și se simțea foarte singur. Așa că hotărâ să-și facă un băiețel de jucărie și să pretindă că este fiul lui. Marioneta din lemn avea aproape aspectul unui băiețel adevărat. Avea chiar și nări. Nări de la năsuc. Geppetto îi puse numele Pinocchio. Tâmplarul vorbea cu el mereu, dar Pinocchio nu putea să-i răspundă. Lumea se uita cam ciudat la Geppetto când ieșea cu Pinocchio pe stradă. Într-o zi, o zănișoară cu suflet bun își flutură bagheta și puf! Pinocchio prinse viață. Zâna-i zise: să fii un fiu bun pentru Geppetto, să nu spui minciuni și să nu te scobești în nas. Și într-o zi vei fi un băiețel adevărat. Pinocchio încerca din răzputeri să fie cu minte, dar nu putea să se abțină să-și bage degetul în nas până la cot. Și uite așa, scotea din nas mici biluțe mucoase din lemn pe care le arunca pe jos. Așa că, într-o zi, Geppetto alunecă pe biluțele mucoase și, puf, căzu pe podea. Pinocchio, te-ai scobit cumva în nas? Păi nu, tată, Zise Pinocchio și piung, dintr-o dată nasul începu să-i crească. uite, asta se întâmplă când spui minciuni. Zise Geppetto. Pinocchio, te-ai scobit cumva în nas? Întrebă din nou tâmplarul. Păi, se pare că da, tată. Zise Pinocchio și nasul îi reveni la normal. Într-o altă zi, Pinocchio se juca pe sub masa din bucătărie. Ți-ai vârât degetul în nas? Îl întrebă Geppetto. Nu, tăticule. Zise Pinocchio. Piung! Pinocchio încă avea degetul înfipt în nară atunci când nasul porni să-i crească. Și să-i crească, și să-i crească, și să-i crească. Și-i crescu atât de repede încât îi smulse brațul din umăr și îl aruncă prin încăpere. Geppetto îl montă la loc, apoi îi aduse o cutiuță și o deschise. Pinocchio, ele, domnul Greiere, va sta cu tine și te va ajuta să renunți la obiceiul de a te scobi în nas. Pinocchio simți cum nasul începe să-l mănânce, dar când ridică degetul, domnul Greier îi sări pe vârful degetului și strigă: Nu te scobi în nas! Așa că Pinocchio n-o făcu. Apoi domnul Greier a avut ideea genială să se joace jocuri cu Pinocchio ca să-i țină degețelele ocupate. Cum ar fi, s-au jucat jocuri de cărți. Într-o bună zi, domnul Greier n-a fost atent și a sărit prea târziu de pe degetul lui Pinocchio. Și, de fapt, s-a trezit îndesat cu putere în nara lui Pinocchio. Scoate-mă de aici! Strigă domnul Greier. Cum? Îl întrebă Pinocchio. Suflă-ți nasul, trușel, vețel! Zise domnul Greier. Așa că Pinocchio își suflă nasul și domnul Greier fu proiectat în aer. Îmi pare atât de rău, domnule Greier, promit că am să încerc să nu mai scobesc în nas. Oricum o să-mi suflu nasul într-un șervețel. Zâna îl urmărea de ceva vreme pe Pinocchio și era tare mulțumită de el. Așa că, puf, îl transformă într-un Băiețel adevărat. Și din ziua aceea Pinocchio nu se mai scobi niciodată în nas. Pinocchio. Când ați văzut prima dată povestea, vi s-a părut cunoscută?
În ce fel este diferită povestea decât cea pe care o știați? Care sunt fragmentele la fel? Vrem să vă invităm la un joc. Vrei să fii Pinocchio? Eu o să pun câteva întrebări trăznite la care tu poți să răspunzi cu un adevăr sau cu o minciună. Și atunci când spui o minciunică, piung, ne prefacem că ne crește nasul ca lui Pinocchio. Hai să ne jucăm. Ești un elefant? Trăiești pe lună? Te cheamă Pizza? Ai 6 picioare? Ești o omidă? Ai un al 6-lea bunic? Dacă da, care-i numele lui? Te-a născut mama ta? Mâna stângă e mai lungă decât mâna dreaptă. Zenișoara i-a spus lui Pinocchio să nu se scobească nas. De ce i-a dat acest sfat? Este un obicei prost să te scobești în nas? Vă place să vă scobiți în nas? Domnul Greier a încercat din răsputeri să-l ajute pe Pinocchio. Ce a făcut el ca să-i fie de folos lui Pinocchio? Ce s-a întâmplat atunci când domnul Greier a sărit prea târziu de pe degetul lui Pinocchio? Cum l-a scos Pinocchio din nas? Ce lecție a învățat Pinocchio? Mai avem o invitație pentru voi, pentru un joc. De fapt, o activitate de desenat. Cui îi place să deseneze? O simplă foaie, un creion. Desenați chipul lui Pinocchio. Apoi, decupați sau rupeți în jurul năsucului o bucățică din foaie. Desenați un nas lung pe altă bucată de foaie, îl decupați și puteți să-l treceți prin locul în care fusese nasul lui Pinocchio. Astfel veți vedea nasul lui Pinocchio crescând. Vă mulțumim pentru că ați ascultat povestea și ați făcut activitățile. Noi am fost Adriana și Andrei și dacă vă mai doriți să vă mai dăm și alte povești, o să înregistrăm cu tot dragul. Mulțumim, vă îmbrățișăm! Pam! Dacă ți-a plăcut această poveste, alătură-te campaniei Lepșa pe povești. Poți citi o poveste dragă copilului tău, poți împărtăși mesajul în grupul tău de prieteni sau poți dona o sumă de bani, începând cu 10 lei, în contul Asociației pentru Educație în Științe Socio-Umane. Și tu te poți implica direct. Transmite mesajul mai departe, iar fapta bună se va multiplica și datorită ție. Împreună oferim cadrelor medicale posibilitatea de a ne îngriji în condiții de siguranță. Preia leapșa pe povești și apoi dă-o mai departe. Astfel, susținem cu toții educația și sănătatea, spunând: Stop analfabetism funcțional! Stop COVID-19!